Bună ziua, dragii mei! Eu sunt Jamila, bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi vom face împreună biscotti sau biscuiți cu migdale copți de 2 ori, așa că haideți să vedem de ce ingrediente vom avea nevoie pentru a ne apuca de treabă. Pentru această rețetă vom avea nevoie de 200 de grame de migdale, o jumătate de kilogram de făină, 200 de grame de zahăr, 100 de ml de lapte, 3 ouă, o linguriță de esență de migdale și 10 grame de praf de copt, ambele de la Coseli, 100 de grame de unt, coaja de la o lămâie și puțină sare. Pentru început vom pune făina într-un bol mai mare, adăugăm zahărul, sarea și praful de copt de la Coseli. Amestecăm foarte bine toate ingredientele. Vom pune apoi cele 3 ouă, care sunt la temperatura camerei, laptele, care este și el la temperatura camerei, untul moale, coaja de lămâie, folosiți coaja de la lămâi bio sau netratate, pe care să le spălați foarte bine. La final vom adăuga și o linguriță de esență de migdale de la Coseli. Nu punem o cantitate mare, ci doar o linguriță, pentru că această esență este foarte concentrată. Începem să amestecăm. Când aluatul a început să se formeze, renunțăm la lingură și frământăm cu mâna pentru 3-4 minute. Când aluatul s-a format și este ușor lipicios, putem adăuga și migdalele și le încorporăm și pe ele. După ce am încorporat și migdalele, vom pune acest aluat pe blatul de lucru și îl vom împărți în 4 bucăți egale. Am împărțit aluatul în 4 bucăți egale, ajutându-mă de puțină făină. Punem o cantitate minimă de făină, doar cât să nu se lipească aluatul de mâini, pentru că acest aluat trebuie să rămână moale. Îl voi rula acum ca pe un baton. Și îl voi transfera într-o tavă pentru cuptor. Îl aplatizez puțin și încerc să-i dau o formă cât mai frumoasă. Procedez la fel și cu restul. Rulez fiecare bucată de aluat. Voi da acum aluatul la cuptor în cuptorul preîncălzit la 170 de grade pentru aproximativ 30 de minute. Cealaltă bucată de aluat o voi pune într-o altă tavă și o voi coace separat. Aluatul s-a copt, așa că îl voi lăsa să se răcească pentru 2-3 minute, cât să-l putem manevra. Vom lua o bucată de aluat și vom tăia fursecuri pe diagonală. Le puteți face mai groase sau mai subțiri, după cum doriți. Apoi le voi pune din nou în tavă, pentru că urmează să le coacem din nou. Bineînțeles că le voi tăia pe toate. După ce am pus toate fursecurile în tavă, le voi coace din nou, tot la 170 de grade, pentru aproximativ 15-20 de minute. Dacă doriți să fie mai crocante, le puteți lăsa mai mult, dar dacă vreți să fie mai moi, le puteți lăsa mai puțin. Dragii mei, biscotti sunt gata. Din întreaga cantitate am obținut aproximativ 40 de bucăți. Arată absolut minunat și sunt plini de migdale, au o aromă incredibilă și un gust pe măsură. Haideți să rupem și unul, să vedeți cum arată și în interior. Sunt crocanți la exterior, dar ușor moi în interior. În mod obișnuit, îi putem consuma la micul dejun sau ca gustare, înmuiați în cafea. Sper din suflet să vă placă și vouă această rețetă și nu uitați să o distribuiți pentru a o împărtăși și cu prietenii voștri. La revedere!